Și la Salut! mulți ani! Okay. Enrique Iglesias, zicem salut sau? 2, 3 și la mulți ani! Iubi, la mulți ani! Ani nouă! Astăzi La avem un mulți ani, an. Rucri! Astăzi avem un an de când ne-am apucat să facem vloguri. Începem să umblăm în picioare. Și am descoperit că suntem în aer cu treaba asta. După un an de zile suntem începători și am descoperit foarte multe lucruri despre oameni, despre noi, multe care nu le-am știut cine despre noi. Am descoperit în acest an că și Cristina vorbește, după cum ați văzut și voi. Când am început, nici cum n-am putut să scot 2-3 vorbe de la ea. Trebuie să o forțez efectiv ca să vorbească ceva. Și astăzi Vorbesc un pic mai mult. vorbește. Acum să facem. Să nu credeți, cei la televizor, cei pe calculator, cei în social media, cei în unde vreți voi, unde e un ecran, foarte multe lucruri lasă de dorit în realitate. Așa că astăzi facem un an de zile de când ne-am apucat de vlog, de vlogging. Happy birthday to us! Și vreau să zic că e foarte greu să începi. După ce ai început, e foarte greu să te ții. Dar După ce te ții, e foarte greu să te ții în continuare. ai anumite satisfacții sufletești pentru care merită să continuăm. Scuzați. După un an de zile în care am întâlnit tot felul de situații în comentariile care le poți găsi pe YouTube, suntem tot aici. Și asta pentru că nu de puține ori au venit. Și asta pentru că Ruben nu lasă să se posteze alea răutăcioase, alea foarte răutăcioase. Da, alea nu lasă să se posteze. Am descoperit că noi oamenii putem să fim Foarte răi. răi și foarte răi și buni sau foarte buni, după caz. După cum a menționat și Cristina, dezactivăm, adică nu trec mai departe comentariile răutăcioase sau rele și dacă nu ați văzut comentariul acolo, înseamnă că l-am citit, dar nu trebuia să apară mai departe, sau din greșeală, câteodată când sunt multe comentarii, se poate să-l ștergem din greșeală, deci nu tot s-a șters pentru că a fost ceva rău, ci poate fi și o greșeală. Așa că vrem să vă mulțumim pentru toate comentariile care ne-ați lăsat, toate încurajările voastre, ne-au ajutat foarte mult. Au fost câteva persoane care ne-au lăsat anumite mesaje cum, într-o oarecare măsură, mai mică sau mai mare, în viața lor au apărut schimbări datorită vlogului care l-am făcut, vlogurilor. Și Stai un pic, stai. Gata. în ce parte mi-era părul? Încolo sau încolo? Încolo. Așa, dar nu se da, mai bine, așa. Așa. Deci, cum ziceam, mai multe persoane care au fost ajutate într-o oarecare măsură de conținutul vlogurilor noastre. Noi am început să facem cu scopul de a adăuga un plus de informații despre călătorii, cum să ajungi mai ieftin sau mai scump în anumite locații, cum să vizitezi lumea asta, dar pe parcurs am deviat de la subiect. Am primit multe cereri și întrebări în legătură cu viața noastră și așa am ajuns să facem vlogurile despre noi, cine suntem noi, cu ce ne ocupăm, ce greutăți am avut, ce bucurii. Unele v-au plăcut mai mult, altele mai puțin, altele mult mai puțin. Și totuși vrem să continuăm. O să avem nevoie în continuare de ajutorul vostru. Sperăm să primim cât mai multe comentarii după acest video și mesaje prin care să ne dați sugestii ce ați vrea să vedeți în continuare ca și conținut. Am avut perioade în care am postat mai puțin pentru că avem joburile noastre care ne iau foarte mult timp, inclusiv astăzi, chiar dacă am știut că noi împlinim un an de zile de când ne-am apucat să facem vloguri,
și am zis că o să facem cât de scurt ceva să putem posta. Am muncit până acum, este ora 8. Deci până acum am lucrat în continuare, fără oprire și am ieșit rapid, am găsit prima locație care ne-a plăcut cât de cât și uite că suntem aici, facem video ăsta, dar e foarte greu să ne găsim timp pentru că ne deplasăm mult cu munca noastră. După ce ajungem acasă, trebuie să ne punem la zi cu ce avem de făcut acasă, după care propriu-zisă, după care mergem mai departe și tot așa viața noastră trece foarte repede. Orele secunde, zilele minute și totuși vrem să fim în continuare cât se poate un ajutor sau un plus de informații pe YouTube, un plus de pozitivitate în care să venim cu bucuriile care le trăim noi, să le împărtășim împreună cu voi și totodată m-am uitat la flori, la lămâie, la tot ce stă aici și nu mai știu unde a fost. Ca și copiii ăia care le zicea înghețata și când au văzut altceva, au văzut că țelul s-a uitat în altă parte. Sperăm foarte mult că am avut un impact pozitiv asupra unelor persoane și asupra mai multor persoane, sper eu, prin mărturiile noastre, prin ajutorul oferit cu informații de prin călătorii, ce-o fi. Astăzi mi-a arătat pe o chestie foarte impresionantă pe net. Era vorba despre cei din Africa care nu au apă potabilă și o fetiță a pus acolo pe Facebook de ziua ei să facă o donație spre asociația respectivă și a pus o sumă de $300. Nu i s-o strâns numai 220 și a zis mama ei, nu te îngrijorea, donează ăștia că anul viitor când o să faci, o să vezi că o să ți se strângă $300. Și din păcate după câteva săptămâni a avut un accident și a murit fetița respectivă. Dar așa de mare impact a avut povestea ei încât s-a strâns parcă $1.000.000. Peste $1.000.000. Acolo în contul care ea l-a creat și toți au fost donați spre asociația aia, după care au fost impulsionați și alți oameni să facă chestia asta cu Facebook-ul și de ziua lor toți banii să fie donați spre asociația respectivă. Și m-am gândit de la o chestie atât de mică că până la urmă cine s-ar fi gândit că de la o fetiță de 9 ani care pune ziua ei pe Facebook se ajunge la o chestie așa de mare. Dar nu știm niciodată cum influențăm dorința noastră și să facem un bine. Da. Acum vă rugăm să ne iertați că suntem începători și unele subiecte poate nu știm să le abordăm, unele vloguri poate n-au fost pe măsura așteptărilor voastre, dar de fiecare dată noi sperăm să facem o treabă bună, să vă ajute. Nu se știe niciodată ce informații din vlogurile acestea. Că le tai jos, le întrerup eu. Nu dai seama când ești aici. Bine că nu mai zic deci. Vrem să... Vrem să le mulțumim în mod... O să zic. Vrem să le mulțumim în mod deosebit celor care ne-au scris și în privat și public și ne-au încurajat foarte mult, oamenii cu care ținem legătura și le-am cunoscut prin vlogurile noastre. Persoane care ziceau că sunt încurajați de mărturia noastră și când ne ziceau mărturia lor, eram noi încurajați prin mărturia lor. Vreau să-l salut pe Andrew, care e aproape în fiecare zi alături de noi pe Instagram și pe YouTube. Te salutăm! Vă salutăm pe toți, chiar dacă nu vă cunoaștem. Ne-am dorit să vă cunoaștem pe toți. Și dacă tot am vorbit de făcutul de bine, eu zic că foarte mult contează să-ți dea cumva cineva și impulsul și ocazia să faci un bine.
Așa că, dacă doriți, Ane are o carte foarte faină, e povestea vieții ei, e o fată deosebită, puternică, pe care Dumnezeu a binecuvântat-o cu o putere peste măsură. Așa că vă invit cu mare drag să cumpărați cartea ei, luați legătura cu ea și o să vedeți că o să vă impresioneze la maxim povestea ei. În concluzie, vă mulțumim tuturor pentru susținere, Din suflet, vă salutăm cu toată dragostea, toată bucuria și vrem să fiți alături de noi. Nu știm cât vom face treaba asta, dar cât ne va ajuta Dumnezeu, o să fim aici în mediul online. O să încercăm să răspundem la întrebările la care nu am răspuns, pentru că le-am văzut multe în videourile precedente. Cum reușim să finalizăm proiectele care le avem la jobul nostru, promit că o să intru acolo și la toate răspundem. Rămâneți în continuare cu noi, veniți cu ideile voastre, provocările voastre și noi suntem gata să le facem. Dumnezeu să vă răsplătească tuturor comentariile care ne-au făcut să mergem înainte și vrem să vă mulțumim încă o dată. Dumnezeu să vă binecuvinteze și nu uitați, iubiți-vă mult!